Salut! Mă numesc Dragoș Stoian, sunt trainer, speaker și antreprenor și vreau să-ți prezint un concept deosebit de interesant. Dacă ai nevoie să vorbești în public în domeniul tău sau să ții prezentări 1 la 1 sau dacă vrei să-ți crești încrederea în propriile forțe sau dacă vrei să înveți să comunici mult mai bine, atunci îți recomand să te uiți până la capăt la acest video. În ultimul timp am văzut foarte mulți oameni care erau extraordinar de buni în domeniul lor, dar din păcate nu știau să se prezinte și nu știau să prezinte în fața unui public. Și din această cauză aveau foarte multe de pierdut. De aceea consider că vorbitul în public a devenit o necesitate în ziua de astăzi. Pentru că te ajută enorm și pe plan profesional, dar și pe plan personal. Te ajută să prezinți mai bine în firma ta atunci când ții o ședință. Te ajută să-ți prezinți ideile dacă ești antreprenor. Te ajută să convingi, să vinzi și să ai rezultate mult mai bune în munca ta. Și te ajută să fii văzut sau văzută ca o autoritate în domeniul tău. Știu aceste lucruri, deoarece am lucrat cu sute de oameni personal pe parcursul a mai multe ședințe și am ajutat să vorbească în public cu impact și să-și crească încrederea în propriile forțe. Și erau oameni de toate felurile. Erau persoane care erau foarte timide, alții se blocau în fața unui public. Foarte mulți spuneau că sunt incurabili și că a vorbi în public este mai mult un talent pe care doar unii îl au. Am reușit să-i ajut să treacă peste toate aceste provocări și cel mai interesant lucru este faptul că și-au crescut foarte, foarte mult încrederea în propriile forțe la sfârșit. Pentru că vorbitul în public te ajută foarte mult să îți folosești potențialul tău interior, acela de care nici măcar nu bănuiești că este acolo. Păi imaginează-ți că ești în fața unui public. Sunt sute sau zeci de ochi ațintiți asupra ta. Te gândești, poate acești oameni o să mă critique. Am nevoie să comunic în mod diferit cu fiecare din public, pentru că oamenii sunt diferiți, nu? Am nevoie să îmi construiesc o structură care să fie și clară, și simplă, să fie și captivantă, pentru că oamenii se plictisesc repede în ziua de azi, nu? Și să și convingă și să ofere ceva la sfârșit. Și apoi am nevoie să fiu convingător prin limbajul meu corporal, prin ceea ce spun și să-mi păstrez emoțiile sub control, să am o gestiune a emoțiilor. Imaginează-ți că reușind toate aceste lucruri, după ce înveți să vorbești în public cu impact, după aceea poți să-ți folosești resursele astea în aproape orice domeniu din viața ta. Ce vei primi în acest curs online avansat de public speaking? Vor fi și lucruri de bază, și lucruri avansate, și lucruri ceva mai speciale. Adică este și pentru începători, și pentru cei de nivel mediu, dar și cei cu experiență în public speaking au niște lucruri foarte interesante de învățat. În primul rând vom vorbi despre cum să construim pas cu pas o prezentare care să aibă impact și să convingă un public. Apoi vom vorbi despre gestiunea emoțiilor, pentru că ai văzut și tu că aceste emoții apar aproape de fiecare dată, cam la toate persoanele. Apoi vom vedea cum putem să susținem un discurs cu impact, pornind de la mentalitățile pe care le folosim atunci când vorbim în public, apoi trecând prin tehnicile de comunicare non-verbală. Vom vedea cum putem să ne conectăm cu publicul nostru pentru a-l convinge. Vom vedea ce putem face cu participanții dificili și multe, multe alte lucruri. Apoi vom vorbi despre cum să facilităm și cum să antrenăm oamenii. Vom vorbi despre sesiuni de team building, cum să-i punem la treabă, cum să facem exerciții și cum să creăm o coeziune în echipe. Vom vorbi apoi despre cum să convingi în fața unui public și cum să vinzi produsele sau serviciile tale. Și în cele din urmă vom vorbi despre încredere în sine, identitatea ta unică de speaker și despre leadership. Vom vedea ce înseamnă să fii un adevărat lider. Un lider adevărat este cel care are curajul să iasă în față și să spună lucrurilor pe nume. Să-și asume responsabilitatea că poate cineva o să-l critique. Poate că nu toată lumea va fi de acord cu el. Dar totuși va oferi ceva persoanelor din public. Un lider adevărat, de fapt, știe să vorbească în public. Vom avea și două bonusuri deosebit de interesante. Primul este despre studii de caz, adică vom lua anumite discursuri, le vom diseca
și vom vedea ce lucruri inedite au făcut acei speaker și ce pot îmbunătăți sau unde s-ar fi putut îmbunătăți. Iar al doilea bonus este despre arta povestirii. Vom vedea puterea poveștilor și povestirilor și cum să influențăm mai mult publicul folosindu-le. Sunt peste 60 de filmulețe cuprinse între 2 minute și 13-14 minute, adică sunt ore întregi de training organizate foarte bine în module și lecții. Poți învăța 2-3 lecții, apoi te poți duce și aplica. Și după aceea poți să te întorci la acele lecții pe care nu le-ai stăpânit foarte bine. Și lucrul cel mai interesant este că acest curs online va fi al tău pe viață. Nu ezita! Acesta este momentul în care să spui experiența mea de viață și cunoștințele mele și ideile mele, vocea mea contează. Și dacă știu să mă exprim, dacă știu să prezint bine în fața unui public, pot să ajut foarte mulți oameni, pot să câștig mai mult în afacerea mea sau în jobul meu și pot să-mi cresc încrederea în propriile forțe. Ne vedem la cursul online.